Domnule deputat, bună ziua, ne vedem din nou aici la sediul PNL Roman. Discutăm puțin despre starea de sănătate a României. Cum stăm cu sănătatea României? Aud de multe ori se spune, nu ne mai facem bine. Mergem din prost în mai prost. Eu cred că românul, în general, e o fire optimistă și are acest dar de a face din haz necaz. Dar vedeți, dumneavoastră, câteodată, atunci când lucrurile merg încălcit și de la perioadă la perioadă tot speri și acorzi încredere și vezi că încrederea ta nu este răsplătită pe măsură, atunci apare și pesimismul, atunci apare dezamăgirea, insatisfacția. Și de aici cred că vine. Asta spun că există motive. Există motive, fără doar și poate. Păi, un prim motiv îl dau așa acum, rapid. Gândiți-vă dumneavoastră că bugetul pe acest an a fost construit pe o creștere economică de 6%. Conform estimărilor Institutului Național de Statistică, dar și a organismelor internaționale, la sfârșitul anului ne vom închide pe o creștere economică între 3,5% și 3,8%. Aceasta va fi creșterea economică. Gândiți-vă impactul în spate a tot ceea ce înseamnă, și o să vă dau și câteva exemple. Gândiți-vă impactul în tot ceea ce înseamnă estimări pe venituri. Pe aceste estimări de venituri s-au făcut cheltuieli. Așa e. Cheltuielile au depășit veniturile. Inflația a crescut, a trecut de 5%, roborul e de aproape 4%. Avem indicatori macroeconomici care arată că economia României nu mai este pe o creștere sustenabilă. Eu mi-aș dori să nu ajungem într-un declin, deși multe voci autorizate spun că anul viitor s-ar putea să intrăm pe descreștere sau pe o creștere minimală economică. Da, dar acum lucrurile sunt privite și urmărite în evoluția lor și am să vă dau câteva exemple. Urmărirea aceasta, știți că era un banc la un moment dat și la meteo anunța va fi o iarnă grea. Da. După aceea nu au anunțat că a fost o iarnă grea, observatorii au văzut cum eschimoșii începeau să care mai multe lemne. După vreo două săptămâni au ieșit cei de la meteo și au spus va fi o iarnă foarte grea. Observatorii, cei care studiau viața eschimoșilor, au văzut că eschimoșii adună și mai multe lemne și așa mai departe. Și s-au gândit să întrebe cei care țineau de partea de meteo, întreabă, dom'le, dar de unde v-ați dat dumneavoastră seama că va fi o iarnă grea? Păi nu ați văzut câte lemne adună eschimoșii? Ei au un celula în matricea lor, simt cum va fi iarna. La fel, observatorii, cei care studiau viața lor, s-au dus la eschimoși. Dom'le, de ce adunați dumneavoastră atâtea lemne? Păi n-ați văzut că la televizor spune că va fi o iarnă foarte grea? Așa și aici se pare că aceste estimări și analize nu se fac foarte profesionist, nu se fac făcând analize, ci discutând unul cu altul, făcând niște estimări și toată lumea ne anunță bine. În schimb, vedem măsurile cu adunatul lemnelor la eschimoși. Da. Domnul Eugen Teodorovici, ministrul de finanțe, anunță înghețarea a salariului pe anul viitor la nivelul salariului din decembrie 2018. Așa este. În același timp, anunță unele măsuri financiar-bugetare care se bat cap în cap. Adică spun, domnule, nu avem probleme, dar deja sunt pe masa de lucru un guvern și noi știm foarte bine aceste lucruri, că există niște măsuri de restricționare a cheltuielilor, de înghețare a salariilor. Este în analiză și dacă anul viitor se va continua cu punerea în aplicare a legii unitare a salariilor. Pentru că aplicarea legii unitare a salariilor înseamnă că an de an updatează, asigură o creștere pe care i-au promis-o, că în fiecare an va crește cu atât, ceea ce înseamnă un efort bugetar mult mai mare pe partea de cheltuiel cu resursa umană. Pe care și îl permite România? Pe care, după cum vedem, din moment ce anunță că va îngheța salariile, da, eschimoșii adună lemne. Da. Pe cale de consecință ne gândim dacă nu cumva vom intra într-o criză, pentru că vă aduceți aminte și în 2009 criza a venit de peste ocean și a fost anunțată cu ceva timp înainte și noi am intrat în criză 2010-2011, ne luându-ne niște măsuri, așa cum un gospodar vara-și face sanie și iarna car, așa și acum se anunță
unele simptome de criză care vor veni de peste ocean. Să vă mai dau un exemplu și un exemplu destul de îngrijorător. Știți că se spunea despre PNDL 3, Planul Național de Dezvoltare Locală 3. Din ce se va face acel, sau își propuneau guvernanții să facă acel Plan Național de Dezvoltare Local 3? Din sumele rămase disponibile în urma licitațiilor sau a renunțării la unele proiecte din PNDL-ul 2. Numai că acum înregistrăm o mare problemă, și anume, barilul de petrol a crescut de la 48 de dolari la aproape 100 de dolari. Pe cale de consecință, acea substanță foarte utilizată și esențială în compoziția asfaltului pentru configurarea drumurilor, și anume bitumul, da, pe care noi, din nefericire, nu-l mai producem nicăieri în România și făceam un bitum destul de bun. Noi suntem importatori de bitum mai mult din Cehia și Polonia, numai că ei au desfășurat acum un program de relansare de construcție de autostrăzi și de drumuri naționale și se pare că e și firesc prima dată să se folosească ei, deci au și apoi dacă mai rămâne să ne dea. La ora actuală, ne intrând doar pe criza petrolului și pe criza cantității de bitum avută la dispoziție, bitumul a crescut de 2,5 ori. Asta înseamnă că și lucrările vor crește ca preț. Stați să vezi unde ne găsim, stați să vedeți unde ne ducem. Coroborând această creștere și cu creșterea salariului minim pe economie, pentru că la drumuri nu lucrează academicieni, lucrează oameni care sunt salariul minim pe economie, o parte care joacă pe acolo, toate aceste creșteri au un impact de redimensionare a sumelor prin contractele care au fost încheiate. Numai că contractele încheiate s-au încheiat în urma unor licitații și sunt încheiate pe sumă determinată și fixă. Prin urmare, ca să poți să continui, ar trebui să reziliezi contractul, să faci expertiză pe ce s-a efectuat și licitație pe rest de executat. Da. Intrăm într-o sarabandă, pentru că eu discutam cu colegi parlamentari din tot spectrul politic, nu numai din PNL și din PSD. Spunea, domnule, suntem înnebuniți că avem semnale, constructorii spun că nu pot să ducă. Și vom vedea la un moment dat șantierii părăsite, pentru că oamenii decât să ducă în faliment, la un moment dat, mai degrabă, chiar dacă intră într-un conflict juridic cu beneficiarul, se judică un an, doi, trei și gândesc ei că până atunci poate guvernul care va fi va lua o măsură, pentru că nu pot rămâne lucrurile așa. Deci lucrurile sunt destul de contorsionate în acest moment și sunt prevăzătoare, sau mai bine zis prezicătoare, de o criză financiară în perioada următoare. Ce privește infrastructura, pierderile masive, nu sunt astea că se reziliază contracte sau se judecă constructorul cu beneficiarul, ci se pierde mult în studii de fezabilitate. Care da, se da, fac, se pierd, trebuie să se refacă, pentru că toate aceste lucrări trebuie updatate, trebuie aduse la sumă, cum am spus, trebuie expertizate, văzut restul, actualizate cu noile cheltuieli pe tot ceea ce înseamnă materiale de construcție, transport, combustibile au crescut, energia electrică, gazul metan, pentru că la configurarea bitumului și asfaltului avem în primul rând gazul metan, o materie primă folosită. Deci lucrurile sunt legate între ele, vorbim de constructori, a crescut prețul extraordinar de mult la fier, beton, hai să vedem construcțiile civile, așa cum spuneam, salariul minim pe economie, materialele de construcții, toate acestea influențează, iar la un moment dat constructorul care are un contract încheiat pe un preț fer poate să țină acest lucru, dacă coroborăm toate elementele pe care am spus, la care dacă adunăm și inflația, sigur avem de a face cu o imposibilitate de finalizare a unor lucrări pe prețurile care au fost licitate la începutul acestui an sau chiar de anul trecut, pentru că avem lucrări neîncheiate nici de pe PNDL 1, deci avem lucrări care nu s-au terminat. Ce poate înțelege românul, beneficiarul de jos, cetățeanul din toată povestea asta? Din toată povestea asta poate să înțeleagă că toate lucrurile s-au făcut cel puțin neprofesionist, ca să nu spun cu rea credință. Nu a făcut o analiză pertinentă. Noi, Partidul Național Liberal, am atras permanent atenția. Domnilor, haideți să ne propunem să facem lucruri realiste, haideți să ne propunem să facem lucruri care, într-adevăr, să fie de prim impact și să fie în interesul românilor și a României, hai să ne gândim prima dată la o dezvoltare sustenabilă și durabilă, pentru că eu vă spun așa, în acest an, nivelul de lucrări, care de investiții în România,
A fost cam la nivelul de anul trecut, iar anul trecut am avut un nivel prost de desfășurare a investițiilor în România. Lucrurile... Dacă ne uităm în Moldova, aproape de zero. Dacă ne uităm în Moldova, aproape de zero. Și aici am să mă leg cu un alt subiect, dacă ați adus în discuție Moldova. Da. După cum știți, am inițiat la nivelul Partidului Național Liberal în biroul executiv un demers pentru a determina guvernanții să ia în calcul serios construirea autostrăzii Unirii. Autostrada care leagă Moldova de Transilvania și prin Transilvania de Occident, vorbim de Ungheni, Iași, Târgu Neamț, Târgu Mureș și care va merge spre... Păi știam că se renunță la asta, că se face Bacău... Nu, păi nu se... E o altă discuție, e o altă autostradă. E un alt segment de autostradă. Păi da, sunt două. Vorbim de autostrada Moldova, care leagă nordul de sud, da. Și vorbim de autostrada Unirii, care leagă regiunile istorice, estul de vest. Am înțeles. Pentru noi români știți că avem așa o paradigmă care de-a lungul timpului ne-a încălzit sufletul și spiritul cu treceți batalioane române Carpații, da. Și a fost de bun augur pentru că dincolo de războiul pentru independență, suveranitate, dincolo de idealul nostru de a ne regăsi în aceeași țară, o de 1 decembrie 1918 a reprezentat atingerea unui țel pe care românii îl aveau de mult. Eu cred că pentru Moldova un țel istoric în acel moment este să străpungeți constructori și guvernanți pântecele muntelui Carpați pentru a putea să trecem în Ardeal, pentru a putea să ne deschidem, să avem un transport rapid, pentru a putea să avem un transfer de mărfuri și de persoane, pentru a aduce investiții către Moldova, pentru că Ardealul, vedem cu toții, s-a umplut de investiții. Fabrici de renume lucrează în Ardeal, fiind foarte multe, atunci avem evident și o concurență corectă pe piața muncii, ceea ce ce determină? O creștere a salarizării. Același lucru ne dorim și noi în Moldova, pentru că la un moment dat au fost discuții și unele pe bună dreptate în Roman, dacă ne referim la orașul nostru, să o tragem de pe țară, pe Moldova și de pe Moldova pe zona noastră. Că, de exemplu, TRV-ul, firma de american pe care eu am adus-o în Roman, că nu ar da salarii foarte mari la oameni și așa mai departe. Păi atâta timp cât Umaro și-a diminuat spre 100 de angajați activitatea, atâta timp cât fabrica de țevi Arcelorul s-a dus către 700 de angajați, o fabrică care avea 11-12 mii de angajați, atâta timp cât multe întreprinderi și-au închis porțile, cum ar fi platforma chimică care avea în jur de 3500 de oameni, în acel moment mulți plecând în străinătate, nu s-a creat o presiune majoră pe piața forței de muncă. Eu m-am bucurat ca primar că am putut să deschid o fabrică în Roma, când alții au închis fabrici în acest oraș. Așa, da, eu realizam. Dar dacă acum, iată, am reușit să negociem și să aducem Profi, da, sediul logistic Profi, am adus sediul logistic Lidl, care se va finaliza în acest an și acesta. Am vorbit, iată, a venit Carrefour Promenada, lucruri care au început de pe timpul când eu eram primar. Vorbim de TRV, vorbim și de alți investitori. În momentul de față mai sunt între discuții cu un investitor, dar știți care e, din păcate, deficiența noastră aici în zonă? Că Romanul nu mai are suficientă suprafață de teren pe care să poată construi întreprinderi. Sunt în discuții cu un investitor în acest moment și sunt în căutarea unei suprafețe de teren de 50 de hectare. E vorba de un investitor mare care ar dori să vină. Romanul nu are, dar mă gândesc la localitățile din jurul Romanului, numai că acolo ai nevoie și de utilități. Aș vrea să... Îmi pare rău, îmi ridicați mingea și trebuie neapărat să... Da, vă rog! De ce nu folosim stadionul? Care stadion? Stadionul Moldova. Ai, știu că e un subiect care... Nu, dar ascultați un pic. Dar vorbim de 50 de hectare. Am înțeles. Da? Adică vorbim de 500 de mii de metri pătrați. Un stadion de fotbal are 100 pe 60, are 6.000 de metri pătrați până într-un hectar. Noi vorbim aici de 50 de hectare. Dar și să încheie acest subiect, demersul meu s-a dus până în Comisia de Transporturi cu aprobarea
biroul executiv, am susținut o lege pe care am propus-o cu construirea acestei autostrăzi și în urma susținerii în această comisie, parlamentarii din Comisia de Transporturi în unanimitate au votat-o. Sperăm să treacă și prin celelalte comisii, să ajungă și la plen și să fie votat acest proiect cu Autostrada Unirii, iar Partidul Național Liberal m-a și nominalizat pentru a fi responsabil de o acțiune care va începe în perioada următoare la nivelul întregii Moldove, deci responsabil pe toată zona Moldovei de a duce la cunoștința oamenilor obiectivul nostru, de a strânge semnături, un număr cât mai mare, astfel încât alături de proiectul de lege să avem și susținerea populară și să creăm o presiune pe guvern să înțeleagă că nu este un moft, nu este o pretenție, ci este o necesitate. Altfel cufundăm în continuare în următorii ani Moldova la subdezvoltare, pentru că niciodată nu vom avea o inflație de investitori în momentul în care ei trebuie să treacă cu marfa spre vest, înșurupându-se pe munții Carpați. Deci este un obiectiv esențial care va însemna o dezvoltare susținută și rapidă a Moldovei în următorii ani. Și de săptămâna viitoare mă voi ocupa și de această acțiune la nivelul Moldovei. Aș vrea să vă întreb ceva și aș dori, dacă se poate, să-mi răspundeți mai sincer, personal, din punctul meu de vedere. Sigur. Personal. Discutam zilele trecute cu o jurnalistă belgiană care a făcut o vizită în Iași și a și publicat pe site-ul vice.com despre cea mai prost organizată vizită a jurnaliștilor în România din ultimii 20 de ani. Au fost la Iași și au spus că la ieșirea din această vizită, unde au fost jurnaliști din toată Europa, s-au simțit ca la ieșirea din Coreea de Nord. Și discutam acolo cu ea și i-am spus că nu e nicio noutate. Eu am mai spus treaba asta. Moldova pentru capitală este ca ruda aia săracă. O ai, nu vrei... Da, este. Te mai duci vara la țară, la ea vreo 2-3 zile ca să te relaxezi și să inspiri aer curat și pe urmă te întorci la treburile tale. Adică, practic, această glumă sumbră este că naționalul își aduce aminte de Moldova în campanie și în alegeri când mai are de adunat niște voturi, iar după ce s-au văzut la putere, au plecat și toți au uitat de Moldova, ruda săracă. Ei, eu vreau ca Moldova să nu mai fie ruda săracă și am să mă bat până la ultima picătură de energie să susțin acest lucru și să spun că avem nevoie de Autostrada Unirii, avem nevoie de Autostrada Nord-Sud, Autostrada Moldovei, avem nevoie de spital regional, avem de lucruri importante care să pună pe harta României și a Europei și această regiune Moldova. Cum se face că primul ministru poate veni cu elicopterul pe orice tip de vreme și se mai și rătăcește în județul Neamț, dar un ars grav nu poate primi aprobare sau, în fine, nu poate beneficia de serviciile elicopterului SMURD atunci când are nevoie? Nu vreau să fiu patetic acum și nu vreau să arunc o anatemă asupra guvernanților, zică cineva că orice rău se întâmplă aruncăm, dar cred că aici un prim-ministru, indiferent din ce partid este el, dacă are nevoie de o deplasare rapidă, poate utiliza până la urmă elicopterul, că nu o să vină pe bicicletă sau prin acest trafic, că trebuie să întoarcă la guvern și așa mai departe. Iar pe de cealaltă parte, ca să nu amestecăm lucrurile, cred că este o lipsă de profesionalism a celor care ar trebui să gestioneze pe partea de SMURD, pe partea de ISU și așa mai departe, când vorbim de un ars, când vorbim de un accident, în care reacția trebuie să fie foarte rapidă, că poate în funcție de minute sau de secunde chiar viața omului atârnă de un fir de păr. Cred că aici, până la urmă, ne adresăm totdeauna spre ceea ce înseamnă calitatea profesională, responsabilitatea, atitudinea unei persoane care este într-un post cheie, care este într-un post care poate determina acțiuni pentru semenii săi. Și cred că lucrurile trebuie privite cu foarte mare responsabilitate, iar acolo unde vorbim de pierderi omenești, unde vorbim de victime, unde vorbim de pierderi materiale importante, cei care greșesc ar trebui să-și asume răspunderea și poate să lase locul altora care își doresc să facă lucrurile mai bine pentru fiecare dintre noi. Mergem spre partea, vă ajutați-mă la partea cu stadionul și v-am zis că e o ironie locală, mai ales acum, după povestea cu Club Sportiv Municipal. Știu că ieri cu siguranță au fost niște discuții la nivel de administrație publică locală și de
Consiliul de Administrație a CSM-ului, dacă ne puteți spune ce... Eu nu pot să vă spun ce a fost acolo în interior, dar pot să vă spun, imediat cum am venit seara, chiar aici la masă, m-am întâlnit cu primarul și cu consilierii noștri locali. Și am dorit să privesc lucrurile foarte realist și să văd exact despre ce e vorba și ce pot să fac eu și cât aș putea să influențez o decizie sau nu. Vreau să vă spun că, într-adevăr, în acest an, echipele au mers prost din punct de vedere a rezultatelor. Ambele echipe se află pe ultimul loc. Romanul, la un moment dat, a rămas un fanion pentru sportul chiar din Moldova, pentru că eram singurul municipiu care ținea o echipă de nivel național. Suceava a avut anchis, Iașu, capitala Moldovei, a avut anchis, Bacău a avut anchis. Pentru că este un efort bugetar destul de mare, pentru că atunci când dorești să faci un astfel de lucru, dorești și performanță. Să ne aducem aminte că eu am dus această echipă privom 4... De asta spun că sunteți legat sentimental. Sunt foarte legat și mă și doare. Numai că acum trebuie să alegem între două lucruri. Cum percepem și cum alegem, cu sufletul sau cu mintea. Și am să vă explic în câteva cuvinte. Am stat și am ascultat și pe consilier și pe primar. Și cu durere în suflet a trebuit să le dau dreptate și am să vă spun de ce le-am dat dreptate și am să vă spun și ce am previzionat pe viitor și ce trebuie să facem. În primul rând, sumele la buget sunt mai mici decât în anii de urmă. Cineva poate să vină să spună, domnule, a crescut taxele și impozitele anul trecut cu 20%. Da, dar să ne aducem aminte așa, au crescut salariile semnificativ în administrația publică. În administrația publică. Au crescut, care se plătesc de la bugetul local. Da. Au crescut prețurile... Dar se justifică? Întreb. Sunt mulți oameni în administrația publică și sunt oameni care... Da, știți cum e aici? Aici analiza se poate face la nivelul cantității umane și sigur și pe calitate umană, dar ce ai angajat în plată în momentul când se aplică legea, tu nu poți să spui că ție îți dau, ție nu-ți dau, că te dă judecată și după cum știți, când te dă judecată, nu prea s-a văzut angajatorul să câștige în fața angajatului. Da, așa e. Că trebuie în perioada următoare, am spus și eu, să facă o analiză și unde se poate peria, să se perieze și ar trebui calitatea să vină să fie pilonul de susținere într-o activitate în fața cantității, pot fi de acord cu dumneavoastră. Dar vorbim de o poză a momentului, vorbim despre o stare de fapt. Salariile au crescut, prețul la curentul electric a crescut, prețul la gaz a crescut, prețul la combustibil a crescut, prețul la materiale a crescut, prețul la alimente a crescut, inflația a crescut. Pentru că știți ce înseamnă de fapt inflația? Inflația înseamnă o rată pe care fiecare cetățean al României o plătește statului în fiecare lună. Da. Despre asta vorbim. Inclusiv instituțiile. Mai cu seamă primăria care administrează un oraș. Deci, din acea creștere de taxe și impozite, s-a dorit să se ajungă măcar să se poată asigura prima secțiune de funcționare a instituțiilor publice, și aici când vorbesc, nu vorbesc numai de primărie, vorbesc de primărie, vorbesc de asistență socială, vorbesc de poliție locală, vorbesc de centru rezidențial pentru bătrâni, vorbesc de centru de zi pentru copii, vorbesc de cantină socială, vorbesc de grădiniță, vorbesc de școli, vorbesc de licee, vorbesc de dispensare. Vorbim? Sunt clar cheltuieli pe care primăria trebuie să le ducă. Obligat forțat. Doi, ne dorim să păstrăm și un rit totuși bun de dezvoltare a municipiului și romașcanii vor vedea că începând de anul viitor am pus la punct împreună cu primarul o serie de proiecte și cu fonduri europene și cu fonduri guvernamentale și din buget local și vor vedea că anul viitor va veni cu o dinamică așa cum i-am învățat eu în ultimii ani, pentru că a fost foarte greu, nu numai că noi nu am mai primit niște bani pe care, dacă vă aduceți aminte, eu îi mai aduceam de pe la Consiliul Județean, de pe la Guvern, dar anul acesta chiar ne-a luat bani. Dacă ne aducem aminte, numai acum, în luna septembrie, ne-a luat aproape 2 miliarde din buget.
Deși știu că la jumătatea anului ar trebui să facă o rectificare pozitivă. Pozitivă, da. Da, așa, și au făcut o rectificare, Romanul a primit o rectificare negativă. Negativă. Despre asta vorbim și atunci, făcând toate aceste calcule, ținând cont ca să poți să duci sportul în spate, pentru Roman cel puțin, dar nu numai pentru Roman, de vorbesc pentru Roman, este un efort destul de mare bugetar. Coroborând cu faptul că echipele nu mai asigurau performanța. Și o să ziceți, domnule, de ce nu am asigurat performanța? Vă dau și aici explicația. Tot în urma discuției și analizelor. Nu mai avem aceeași bază de selecție pentru jucători și jucătoare. Liceul cu program sportiv nu mai dă jucători cum dădea în anii din urmă. Sunt tineri care sunt la minorul, care mult. Dar și din punct de vedere a talentului, a nativității. Acolo unde există un pic mai mult talent, există probabil și un pic mai multă minte și omul caută să se ducă către o profesie, nu să rămână neapărat către sport. Noi dorim să încurajăm și sportul, dar vin tineri care de-abia învață să se încheie la șiretul și tu vrei să joci în divizia C. La jucătoare. La jucătoare o să vedeți mari probleme următorii 5 ani în România. Baza de selecție e foarte mică. O treime din jucătoarele care joacă în campionatul național sunt străine. Majoritatea acționează pe principiul mercenar. Adică, joc la tine, da. Joc la tine. Eu dacă pot să mă înțeleg cu o echipă pentru anul viitor, îmi închei contract de anul ăsta pentru anul viitor. În acel moment nu mai îmi rup sufletul și picioarele ca să fiu validă că merg la echipa pentru echipa aceasta. Pretenția are toată lumea, salarii, sporuri, prime, deplasări, pentru că nu înseamnă numai salariul la o echipă. La o echipă înseamnă și deplasările, înseamnă și cazările, înseamnă și masa, înseamnă și echipamentele, înseamnă și medicamentele, înseamnă și pregătirea fizică, înseamnă foarte multe lucruri. În momentul în care prefigurez că nu mai pot să duci în spate din punct de vedere bugetar. În momentul în care se prefigurează pentru anul viitor intrarea într-o criză, în momentul în care gândești pentru anul următor implementarea unor proiecte, inclusiv cu fonduri europene, la care trebuie să ne asigurăm cofinanțare, la care trebuie să asigurăm partea de cheltuieli neeligibile. Da. Automat trebuie să avem o resursă în bugetul local, pentru că eu cred că pe primul loc trebuie pus Romașcanul, copilul, tânărul, orașul. Și în paralel dorim ca, dintr-o sumă generoasă pentru sportul de masă, dar nu care să impacteze atât de mult bugetul local, să putem susține sportul de masă. Și anume, vrem să legitimăm mai mulți tineri la clubul sportiv, pentru că, atenție, echipele s-au retras din campionat, dar ramurile nu s-au desființat. Așa este. Și dorim în acest moment să facem copii legitimați pentru natație, pentru tenis de câmp, pentru mini-fotbal, pentru handbal, pentru șah. De ce legitimați? Da, dar una e să dai un 5 miliarde pe an și alta e să dai 10 de miliarde pe an ca să susții o echipă. Când vorbim de performanță de sport național, cheltuielile sunt foarte mari. Sunt foarte mari. Și o să zic că mi-au pus întrebări de la televiziune. Dom'le, dumneavoastră, cum ați reușit? Dom'le, erau alte timpuri. Plus că eu am mai reușit să mai aduc cât am putut și susținerea unor firme, a unui mediu de afaceri. Și am ajuns unde trebuie. Da. Nu există o legislație clară în momentul ăsta în care sponsorul, să-mi fine, sponsorul, firmele, da, de pe zona Roman, să poată susține financiar și să aibă și beneficii. Sau nu beneficii, sau măcar niște scăderi de scutiri, taxe, impozite, ceva. Da, sunt discuții aici, au fost niște lucruri. Este un început de legislație, sunt niște premise care în momentul de față ar putea să creeze niște colaborări. Dar eu v-am dat de exemplu la începutul discuției noastre, prin ce trec firmele. Firmele sunt, am mai auzit și unii adversari politici care spun, domnule, sunt firme care au contracte de miliarde cu primăria și acele contracte le-au câștigat prin licitație, iar în momentul în care tu te duci să condiționezi sau să ceri, poți să ai DNA-ul la ușă. Adică e ușor a scrie versuri când nimic nu aia spune. Nu poți să condiționezi, da, domnule, ai câștigat cu primăria contract de 5 miliarde, 10 miliarde, 15 miliarde, cât e lucrarea.
L-am câștigat prin licitație, eu trebuie să plătesc firmă taxe și impozite, eu trebuie să-ți plătesc salarii, eu trebuie să plătesc furnizorii de materii prime, de materiale, de transport, de logistică, okay, și așa mai departe. Și atunci omul, mai ales că vă spuneam că pe lucrări ce criză avem și se pare că datorită inflației și creșterii de prețuri vom intra în colaps pe dezvoltarea de lucrări. Așa că nu poți să te mai duci. Știți ce mai, eu când lucrurile mergeau bine, făcea omul lucrare și spunea, domnule, hai te rog frumos, dacă tot ai încheiat aici, toarnă și un trotuar de aici până aici. Da. Sau, domnule, plantează-mi și niște tuia. Sau, domnule, tunde un pic și gardul ăsta și punem un spațiu verde amenajat. Adică încercam frumos să sensibilizez și omul care a făcut o lucrare în roman să mai poată să facă un cec cât de mic și pentru a mai adăugi ceva, o activitate suplimentară. Unii mai sprijineau și la sport, dar lucrurile acum sunt atât de precipitate, oamenii nu văd cum o scot la capăt cu firmele, lucrările sunt multe subevaluate, prețurile și inflația au determinat o sarabandă în desfășurarea acestor lucrări, bugetul local gâfâie. E o situație, ne pregătim să intrăm într-o criză. Dom'le, în momentul când te pregătești să intri într-o criză, e ca omul care se pregătește să intre pe iarnă. Trebuie să aibă în frigider și niște ghebi puse la conservat, trebuie să aibă și niște vineti sau ardei copți să aibă peste iarnă și un butoi cu murături, să aibă și un pic de cărniță, să-și asigure banii și pentru încălzirea care vine la iarnă, adică te pregătești pentru timpul rece. Ce timpul rece pentru economia țării? Criza. În momentul de față când se anunță o criză, noi trebuie să fim pregătiți, dar asta nu înseamnă că noi vom renunța pe viitor total la sportul de performanță. Dar trebuie să lucrăm pe principiul sporului. Profesorii de biologie, elevii știu ce-i sporul. Sporul este acel element biologic, acea sămânță, care în momentul când simte condiții nefavorabile se strânge, se închistează și intră în conservare. Când lucrurile se îndreaptă și mediul prielnic devine propice, se deschide și planta revine la viață. Așa și aici noi ne pregătim anul pentru anul viitor când se anunță o criză în care trebuiau luate niște măsuri. Nu poți să renunți la învățământ, nu poți să renunți la tot ce înseamnă activitatea administrativă, nu poți să renunți la sănătate, nu poți să renunți la dezvoltarea orașului. Trebuie să reduci din cheltuieli. O cheltuială importantă era cu sportul de performanță și atunci am zis, măcar pentru o perioadă, susținem sportul de masă mult mai activ cu un microbus pe care îl vom prelua de la centru sportiv din Roman, care ar fi putut să plece la minister și au discutat cu primăria să vină la primărie, să ajutăm copiii să facă deplasările, părinții care au servit să nu mai fie tracasați. Adunăm din câteva puncte din oraș copiii, îi ducem la bazinul de not, unde să facă o activitate scutită de preț, dar de sport, o activitate sportivă de masă. La sală de sport să facă tenis, la stadion să facă fotbal. Deci lucruri care se pot întâmpla și să se dinamizăm un pic sportul de masă la nivelul copiilor și tinerilor și poate prin această acțiune să nască niște elemente de performanță pentru mai târziu când vom putea relua sportul de performanță. Deci ați fi făcut, dacă ați fost primar, exact aceeași mișcare. Asta vă întreb, dumneavoastră, ce ați fi făcut? Acum știți ceva, este un alt primar care cunoaște situația financiară exactă din primărie. Eu nu am făcut analiză financiară în primărie să văd ce este și ce nu este. Dar atâta timp cât mi-a spus că ar trebui să renunțe semnificativ, și acum vă răspund la întrebare, că ar trebui să renunțe semnificativ la partea de dezvoltare și de investiții. Dacă eu, primar, ar fi trebuit să aleg să renunț la sport sau la investiții, renunțam la sport. Adică rămâneam ca orașul să se dezvolte în continuare. Sportul îl pot relua și peste 2 ani, dar 2 ani de dezvoltare, dacă i-am pierdut pentru municipiul Roman, ar fi trebuit să mă întorc înapoi, să o iau de la capăt și să recuperez cu lucruri mult mai grele, pentru că prețul cu care face azi un kilometru de asfalt este mult mai mic decât va fi peste 2-3 ani. Prețul cu care renovez o clădire de patrimoniu azi este mult mai mic decât va fi peste 2 ani. Și efortul bugetar al romanului, a romașcanilor, ar fi fost mult mai mare ca să poată să susțină dezvoltarea și să poată să compenseze, dacă vreți, această sincopă de dezvoltare a municipiului Roman. Da, dacă era de ales între aceste lucruri, și eu aș fi ales
romanul, învățământul, sănătatea, dezvoltarea, copiii și tineretul și aș fi spus că sportul de performanță poate să mai aștepte. Eu am considerat totdeauna că sportul de performanță e un ambasador foarte bun pentru roman. Nu e foarte ușor de ținut, dar în momente de criză trebuie să iei și decizii importante. E ca la un corp, atunci când nu-ți face plăcere, dacă un membru se gangrenează, trebuie să-l operești, să-l tai. Altfel se infectează tot corpul și pierzi pacientul. Dar mai întâi încerci tratamente. Da, păi s-au încercat, s-au schimbat 3 antrenori la echipa de handbal, din câte știu eu. Da. Au fost antrenori care au mai fost la echipă, au fost oameni cu nume. În momentul în care, și punctul știți decizia unei, s-a luat după meciul de la Galați, când jucătoarilor și antrenorilor s-a spus clar, mergeți la Galați, dacă nu câștigați, echipa se desfințează. Pentru că a fost a 10-a înfrângere la rând. Dom'le, nici nu poți să finanțezi cu miliarde și să fii ciuca bătăilor. Adică, dar eu vă întreb ceva, dacă lucrurile în continuare nu ar fi putut redresate și echipa ar fi retrogradat și mai cheltuiam încă nu știu cât, 15-20 de miliarde de lei, bani cu care ar fi putut să facem 3 străzi în Roman, ar fi fost mai bine? Nu, dar probabil că nu s-ar fi stricat un campionat întreg, adică știu, deja citesc pe internet opinii și oamenii care spun, măi, să știți că opiniile sunt împărțite. În mijlocul campionatului totul s-a dat peste cap. Da, ca să salvăm niște bani. De ce n-au vândut locul? Cum să vinzi locul? Nu știu, s-au mai făcut din astea, până aia că intrăm noi din... Auziți, ca să vinzi ceva, trebuie să fii întrebat. Dacă dumneavoastră aveți o mașină de vânzare și vreți să o vindeți, dar nimeni nu vrea să vă cumpere, înseamnă că mașina nu e de vânzare. Așa și aici, da. Dacă nimeni nu-ți bate în ușă știind că echipa trece pentru că lucrurile s-au discutat, să știți mai dinainte, chiar dacă ele n-au fost făcute publice. S-a discutat și la nivelul federației, s-a discutat și la nivelul Consiliului Administrației, s-au discutat la nivelul primăriei, pe analiză financiară, pe ceea ce înseamnă impact. Deci s-au discutat aceste lucruri și s-a încercat, văzând că nu se mai poate, a fost decizia finală. Și m-am ușor prea aici pe acest subiect, că eu sunt corect, parlamentar, nu primar în momentul de față. Am vrut doar să aflu opinia dumneavoastră. Și m-am spus-o cu mare deschidere și vreau să închid, știți, și vă spun sincer. Că chiar dacă nu par, să știți că sunt și eu un sentimental, da? Și să știți că în suflet, chiar dacă știu că s-a luat o măsură pentru a salva alte lucruri, mă doare, nu pot să spun este, că... Este o pierdere, este o pierdere. Asta este, da, așa este. Ar mai fi aici un subiect, ați adus vorba, nu știu dacă ați glumit, ați vrut să fiți ironic, sarcastic, despre Puntea de la Cotovameș, când vă apucați de lucru? Păi deja se lucrează de ieri. Am făcut rost de materialele pe care eu le-am promis din bani proprii, le-am adus la, că mai spunea cineva, am înțeles eu ieri pe la o emisiune, că, domnule, dacă spune că repară puntea din bani proprii, să țină și echipa din bani proprii, dar ține dumneata, domnule, echipa din bani proprii. Ține dumneata echipa, nu mai da sfaturi la alții. Că să fim deștepți pe banii altuia, putem să încercăm să ne dăm șmecheri. Dar să facem ceva pentru orașul ăsta concludent, atunci cam ne cam împiedicăm. Eu am făcut pentru orașul ăsta și sunt mândru. Și în fața țării, și în fața romașcanilor mei și oriunde merg, merg cu fruntea sus. Ceilalți care se dau șmecheri, ciocul mic. Întâi fă ceva pentru oraș, și pe urmă spune, nu, păi dacă repară, adică cu ironie, dacă repară puntea, să țină și echipa. Ține-o tu, bă, fraiere, ține-o tu. Că o echipă nu se ține cu 2 lei. O echipă e foarte mare. Și să știe cine a spus acest lucru, că am ținut. Și în momentul când m-am dus și am adus bani și de la guvern, și de la Consiliul Județean, și mediul de afaceri m-a susținut, înseamnă că pe obraz, pe obligații și pe onoare, și numele celui care eram primarul de atunci și modul meu de a discuta, am reușit bani să aduc. Acum facem ce putem. Lucrurile sunt într-o anumită matrice de dezvoltare. Lucrurile trebuie să se desfășoare legal. Pentru că, pe urmă, îi zici, aduce, s-a înțeles cu X, are deal-uri. Frate, hai să terminăm cu tâmpenile. Lucrurile trebuie să fie la vedere și transparent. Ce se poate, se poate. Ce nu se poate, nu se poate. Am spus că voi discuta și voi susține, am adus o serie de materiale și mă refer la rigle de dulap groase de 4 jumate, lungi la 1,36 pentru a fi puse, au fost arse cu autogenul, de el se montează. Noi putem să facem o reparație de întreținere. Noi în momentul de față nu putem să facem o investiție, o cheltuială de capital, pentru că puntea este proprietatea primăriei Horia.
Așa. Noi am avut-o în administrare. Ca administrator poți să faci doar lucrări de întreținere, ca proprietar poți să faci investiții, lucrări de capital. Să ne ajute bunul Dumnezeu să ajungem la putere, să ajungem la guvernare și atunci promit că mă ocup să facem acea punte modernizată și așa cum mi-am dorit eu în momentul când am început hidrocentrala, și să încercăm ca acea punte să fie nu doar o zonă de trafic, dar și o zonă, o esplanadă, o zonă de promenadă, de plimbare. Am acest lucru în cap, dar iar revin într-un buget secătuit, în neputința de a face din primăria investiții pentru că nu-i proprietar, lucrurile au înghețat aici. Facem o reparație să se poată circula civilizat pe ea și punct. Când mă vedeți că sunt tem la guvernare, îmi spuneți și eu în 2 ani de zile mă ocup să fie rezolvat. Eu îmi notez aici. Da. Îmi notez. Dacă te-am promis. Dom'le, la o punte trebuie să vă notați dumneavoastră. Dom'le, am promis orașului că fac o hidrocentrală pe Moldova. Și suntem singura primărie din România care produce curent electric și are hidrocentrală. Adică, știți cum spunea în scrisoarea a treia Mircea cel Bătrân, știi, dacă ne împiedicăm de un ciot. Așa e. Da, păi, nu ne împiedicăm. Suntem singura primărie din Moldova care are o trecere la nivel de cale ferată care nu are rezolvare de 10 de ani. Cum? Nu primăria are trecerea la nivel. Drumurile naționale și CFR-ul are trecerea la nivel, pentru că aia nu e proprietatea primăriei. Da, dar suferă Roma și... Da, ieri am avut o întâlnire la primăria Roma cu directorul regional, cu reprezentanții firmelor, am stat de vorbă și am făcut o analiză pe starea de fapt, se pare că am identificat o soluție. Săptămâna viitoare voi face și o interpelare ministrului de transporturi, voi veni și pe o declarație în Parlament vis-a-vis de acest lucru, pentru că este singura trecere la nivel de acest tip, care este și dezastruoasă pe tot ceea ce înseamnă E85. Da. Toate celelalte avem la Mărășești, avem la Târgu Frumos, avem, domnule, îs civilizate, îs ok, se poate circula. Eu le-am și spus, ferească Dumnezeu, până se întâmplă un accident. Eu de obicei cam ce vorbesc se adeverește. N-aș vrea să se adeverească, că un accident înseamnă suferință, durere și pierdere. Nu-mi doresc acest lucru, dar până atunci și atunci se vor accelera. Dar directorul regional a dovedit că vrea să se implice. Oamenii am simțit, când vorbesc cu oamenii, mă refer la investitori, la firmele care beneficiază, pentru că doar una e a CFR-ului și aceea este închiriată, celelalte sunt linii private. Eu sper ca până la jumătatea anului viitor problema să fie rezolvată la nivel profesionist. Nu că mai turnăm un petic și o mai ducem o lună și iar sari plomba. Acolo trebuie rezolvat cumva. Eu, soluțiile noi le-am și identificat. Am propus să fie o trecere din 3 în 1. Adică, practic, pe șosea să avem o singură trecere și prin ace, prin macaze, pe urmă se desfacă din nou în 3. Deci eu cred că lucrurile se pot face. Voi urmări acest lucru. Voi face interpelare săptămâna viitoare. Voi avea declarații în Parlament. Am avut întâlnirile la Roman, așa că nu stau. Și toate problemele acestea mă preocupă cu adevărat. Cine știe că sunteți o persoană bătăioasă și că nu vă lăsați. Chiar în momentul în care ați luat deputăția în mână, vorbeam cu mai mulți prieteni și am spus, domnule Oreanu, să deschidă ușa acolo cu piciorul, cu siguranță. Da, da. Și acum vine și ultima întrebare și vă rog, că știu că trebuie să intrați în program de audiențe și nu vreau să vă răpesc mai mult timp decât vă rog. Ultima întrebare vine tot de la oameni din Roman și ea tradusă ar veni cam așa. Ce ar spune domnul deputat Leoranu să se întoarcă primar? De ce nu se întoarce primar la Roman, unde într-adevăr s-au văzut lucrurile și nu știu dacă este cineva care să spună, băi, a fost un primar rău. N-am auzit pe nimeni să spună treaba asta. Mă, a mers, a făcut asta, a făcut asta, a făcut asta, a făcut asta, ce i-a trebuit lui deputăție? De ce nu se întoarce primar? Acum, de nou, nu vreau să fiu patetic și să spun că țara are nevoie de mine și m-a chemat. Dar trebuie să recunosc că partidul a avut nevoie de mine și m-a chemat la București, vă spun adevărul. Am fost chemat să fac parte din conducerea națională a partidului, am fost chemat să fiu unul din vectorii de opinie ai partidului,
Am fost chemat să fiu unul din cei care transmit mesaje la nivel național pentru Particip pentru Țară. Am fost chemat să gestionez, monitorizez și coordonez unele acțiuni naționale sau regionale, așa cum am coordonat și pe pilonul 2 de pensii, așa cum am avut și la nivelul capitalei câteva acțiuni importante. Iată, la ora actuală sunt coordonator regional pe ceea ce înseamnă acțiuni pentru Autostrada Unirii pe regiunea istorică Moldova. Deci sunt niște lucruri care au apărut ca o provocare în activitatea mea și pe care n-aș fi putut să le desfășor din poziția de primar de Roman. Da. Această poziție de parlamentar îți conferă o prezență nemijlocită față de problemele, discuțiile, situațiile și strategiile de la nivel național. Ești în mijlocul problemelor și a deciziilor, iar într-un viitor cât mai apropiat ne dorim noi a ajungerii la guvernare, îmi doresc să fiu cât mai aproape de ceea ce înseamnă și actul executiv, nu numai doar actul legislativ, fără neapărat pretenția să spună că vreau să fiu ministru sau nu. Dacă colegii o să creadă că pot să fiu un bun ministru, bine, dacă nu, niciun fel de problemă. Pot să desfășor și la activitatea comisiilor, la activitatea leadership-ului din Parlament o acțiune, dar să pot exercita o presiune asupra actului de guvernare, așa cum fac și acum, dar de multe ori strigătul meu rămâne fără răspuns, precum Moise în pustiu, dar având guvernarea ta să exercit o presiune, pentru că mă interesează foarte mult zona Moldovei, mă interesează foarte mult județul Neamț, mă interesează foarte mult orașul meu drag Roman și romașcanii mei. Deci este foarte important să pot să fac și de acolo. Veți vedea că eu încerc și coordonăm și sprijinim și discutăm. Și veți vedea că de la anul se va schimba situația un pic și în Roman. Veți vedea că lucrurile vor deveni mai active, mai dinamice și vor cunoaște îmbunătățiri în nivelul calității vieții. A fost o perioadă dificilă, vine o perioadă la fel de grea, dar semnele pe care le avem și munca pe care noi am făcut-o împreună cu primarul, împreună cu consilierii locali PNL, va începe să se vadă și să dea roade începând de anul următor. Așa că deocamdată, ca să răspund la întrebarea dumneavoastră, desfășor o activitate la nivel național și regional, dar nu spun niciodată. Ce există o posibilitate undeva. Undeva, cândva, a fost un film foarte frumos de altfel. Domnule deputat, vă mulțumesc foarte mult pentru amabilitate și că ne-ați oferit aceste răspunsuri. Vă urez succes pe viitor și vă mulțumesc frumos. Să sperăm că următoarea noastră întâlnire vom avea de discutat lucruri mai puțin triste. Da. Cel puțin la nivel local. Da. Vă mulțumesc încă o dată. Și eu vă mulțumesc foarte mult. Îi salut pe romașcani, le doresc tot binele din lume, Dumnezeu să binecuvinteze Romanul și pe romașcani.